Iuhu! Astăzi vreau să vorbim despre un produs de întreținere al furcilor telescopice făcut de Brunox. Mai exact, Brunox Deo. Ce face acest produs? Protejează garniturile de teflon, ajută la culisarea mai bine a furcii, dar în principal, pentru că este recomandat de RockShox, și că se amestecă cu uleiul din furcă și menține mult mai mult timp acel ulei în forma lui inițială, adică de nou, și nu trebuie umblat la furcă și schimbat uleiul. Asta e ceea ce am auzit. Eu nu am ulei în furcă, e doar cu vaselină, și astăzi când am testat-o și-a făcut treaba foarte bine. Deci merge și la furcile care nu folosesc ulei, gen Seresantur. Astăzi vreau să și fac o mică demonstrație cum se dă pe furcă și cam cum își face treaba. Așa că o să încep prin a vă arăta acest lucru. Deblocăm furca, întoarcem matahada. Momentan am dechiplat furca și el vine și cu un pai care se pune pe acest căpăcel. Tot ce trebuie să faceți, se dă 2-3 fâsuri în partea de jos, foarte puțin, pentru că el are un turmoline sau turboline, nu știu cum se zice, în componență, care intră foarte ușor. Dați foarte puțin pe furcă, după care comprimați de câteva ori. Deja furca a început să lucreze foarte bine. Și cam asta ar fi treaba. Am așa arată paiul, ca orice spray normal. Și cam asta e toată treaba. E ca nou. Acest produs ține cam până la 4-5 ore de utilizare, după care o să revină la pondul obișnuit. Produsul ăsta se folosește de 2 ori, înainte de a folosi furca și după o tură se curăță. Cam asta ar fi.